Într-o zi, în timp ce Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, îi învăța pe oameni, a venit la el o mulțime de oameni ca să-l asculte. Între ei erau și lideri religioși, numiți cărturari și farisei. Când aceștia au văzut în mulțime pe unii pe care ei îi numeau păcătoși, nu le-a plăcut. Omul acesta, au spus ei, referindu-se la Iisus, primește pe păcătoși și mănâncă cu ei. Desigur că Iisus îi primea, tocmai de aceea a părăsit cerul și a venit în această lume, să-i primească pe păcătoși și să-i mântuiască de păcatele lor. Biblia spune, toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Asta înseamnă că niciunul dintre noi nu este perfect și drept, așa cum este Dumnezeu. Nici măcar cărturarii și farisei. Vedeți, cărturarii și farisei se gândeau că ei nu sunt păcătoși. Uneori, când mergeau la templu să se roage, îi spuneau lui Dumnezeu cât de buni sunt ei și despre toate lucrurile bune pe care le făceau. Noi nu suntem ca păcătoșii aceia, se gândeau ei. Dar Iisus știa ce gândeau ei. El știa că atitudinea lor era greșită și mai știa că nu erau plăcuți Tatălui Său, lui Dumnezeu. Ei nu înțeleseseră că Iisus nu a venit să-i cheme pe cei ce credeau despre ei înșiși că sunt destul de buni, ci El a venit să-i cheme pe păcătoși să se pocăiască de păcatele lor, să le pară într-adevăr rău că au păcătuit și să se întoarcă de la lucrurile rele. Crezi că tu ești destul de bun pentru a-i fi plăcut lui Dumnezeu, destul de bun pentru a merge în cer într-o zi? Crezi că nu ai nevoie de Domnul Iisus ca să te împace cu Dumnezeu? Pentru a-i ajuta pe acei cărturari și farisei să înțeleagă, Domnul Iisus le-a povestit despre un om care avea doi fii. Nu știm care erau numele lor, dar ca să ne fie mai ușor să-i deosebim, în povestirea noastră îi vom numi Bogdan și Florin. Tatăl lor era fermier și probabil că fiii lui îl ajutau să întrețină ferma. Tatăl îi iubea și cred că avea o casă frumoasă și tot ceea ce aveau nevoie. Dumnezeu este așa. El face să crească recoltele pe câmp și iarba pentru animale. Gândește-te la toate fructele și legumele, la lapte și brânză și la diferitele feluri de carne, la ouă și la cereale și la toate lucrurile de care avem nevoie. El, Dumnezeu, ne dă soare și ploaie și o lume minunată în care trăim. Gândește-te la hainele pe care le porți, la casa în care locuiești, la telefonul tău mobil și la mii de alte lucruri. Toate vin din ceea ce a creat Dumnezeu. Îl lăudăm pentru măreția Lui și îi mulțumim că ne-a dat ceea ce avem nevoie? Dar Bogdan, fiul cel mai tânăr dintre cei doi, nu era fericit. Probabil că nu-i plăcea toată munca aceea grea și că trebuia să facă ceea ce îi spunea tatălui să facă. Nu era mulțumit și își dorea tare mult să plece și să se distreze, adică să facă ce îi plăcea lui. Desigur, el știa că atunci când tatălui avea să moară, o parte din banii lui și alte lucruri vor fi ale lui, dar nu putea să aștepte până atunci. Așadar, într-o zi i-a spus tatălui: „Tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine." Noi nu știm ce a spus tatăl său sau ce a gândit, dar credem că s-a întristat când a auzit cererea fiului său. Poate s-a gândit: de ce vrea moștenirea acum? Dorește ca eu să fi fost deja mort? Tatăl și-a dat seama și că nu putea să dea ceva doar unui fiu și celuilalt nu, așa că a împărțit fiilor lui tot ce avea. Pare ciudat faptul că Bogdan nu a fost recunoscător tatălui pentru bunătatea lui. Domnul Iisus a spus că după puțin timp acest tânăr a luat tot ce i-a dat tatăl și a plecat de acasă. Probabil tatăl a fost foarte îndurerat și fără îndoială că s-a întrebat unde va merge fiul lui și ce îi se va întâmpla. Ni se spune că fiul s-a dus într-o țară îndepărtată. Se pare că a vrut să ajungă cât mai departe de tatăl său și de casa sa. Nu mai voia să-i spună alții ce să facă, voia să fie liber, să se distreze, să-și aleagă el singur prietenii și să meargă unde dorește, liber, să facă ce vrea el. Ce se va mai distra? Mă întreb, ești și tu puțin la fel ca el?
Nu-ți place când ești nevoit să faci lucruri care nu-ți plac. Ai vrea să fii liber să faci ceea ce-ți place. Ce se va întâmpla când vei mai crește? Vei trăi doar pentru propria plăcere? Dar Bogdan se gândea că era extraordinar să trăiască așa. Acum nu avea nicio problemă, toate îngrijorările s-au dus. Cât de bine era să nu mai fie acasă, în casa tatălui său. Asta e viață, poate s-a gândit el, toată ziua să te joci și să nu trebuiască să muncești. Din totdeauna aș dorise o astfel de viață. Dar viața nu trebuie trăită așa. Dumnezeu ne-a făcut pe mine și pe tine pentru sine, să trăim astfel încât să-i fim plăcuți Lui și să-L glorificăm pe El. El are un plan pentru viața ta, dar trebuie să-i permiți să-ți arate calea. Calea lui Dumnezeu este întotdeauna cea mai bună. Bogdan era un tânăr foarte neînțelept și în curând avea să-și dea seama că alesese o cale greșită. Dar deocamdată el se distra și sunt sigură că erau mulți oameni care se prefăceau că îi sunt prieteni, îl ajutau să-și cheltuie banii și îl încurajau să facă lucruri păcătoase. Atât timp cât putea să facă ce îi plăcea, nu conta pentru el că păcătuia împotriva lui Dumnezeu sau îl rănea pe tatăl său sau pe alți oameni. Domnul Iisus a spus că el a risipit tot ce avea, ducând o viață păcătoasă. Contează pentru tine dacă păcătuiești împotriva lui Dumnezeu sau îi rănești pe alții? Ai fost vreodată răutăcios cu cineva, fiindcă el a fost ales să facă ceva ce ai fi vrut tu să faci? Ai fost invidios pe el sau ea și ai vrut să te răzbuni? Aceasta este păcat și Dumnezeu vede păcatul tău. Lucrurile mergeau bine pentru Bogdan și atât timp cât avea bani de cheltuială, era bucuros. Dar nu s-a gândit niciodată ce avea să facă atunci când se vor termina banii. El nu lucra, deci nu câștiga nimic. Într-o zi și-a dat seama că nu i-a mai rămas nimic cu care să plătească o cameră în care să doarmă, nimic cu care să-și cumpere de mâncare și așa numiții prieteni l-au părăsit. Acum că toți banii se duseseră, nimeni nu-l dorea și nimănui nu-i păsa de el. Apoi lucrurile s-au înrăutățit. A venit o foamete în țară, nu mai creșteau recolte pe câmp și doar bogații își mai permiteau să-și cumpere de mâncare. Dar Bogdan nu mai era bogat, nu mai avea bani, nu avea unde să locuiască, nu avea de mâncare, nu avea prieteni care să le ajute. Ce avea să facă acum? Trebuia să muncească, dar unde? În final, a găsit un fermier care avea porci și care l-a trimis pe câmpurile lui să păzească porcii. Acesta era aproape cel mai rău lucru care putea să-i se întâmple. Știți, oamenii care l-ascultau pe Domnul Iisus spunând această povestire știau că ei, ca iudei, nu trebuiau să aibă nimic de a face cu porcii și și-au dat seama că tânărul din povestire a trebuit să facă ceva ce ura să facă. În timp ce stătea pe câmp zi de zi, uitându-se cum porcii mâncau resturile de mâncare destinate lor, se simțea îngrozitor. Îi era așa de foame că ar fi mâncat până și mâncarea porcilor, dar nu-i o dădea nimeni. Nu vedea nicio speranță pentru viitor. Era despărțit de tatăl său, pierdut într-o țară îndepărtată și neavând pe nimeni care să-l ajute. În tot acest timp, tatălui probabil îl căuta, uitându-se pe drum și așteptând, sperând ca fiul lui să se întoarcă acasă. Când mergem pe calea noastră, ajungem întotdeauna să dăm de necaz. Chiar dacă lucrurile se pare că merg bine pentru un timp, la sfârșit vom fi despărțiți de Dumnezeu și fără speranță. Multe fete și mulți băieți, atunci când cresc, ajung să fie ca acest fiu. Ei vor să meargă pe calea lor în loc să meargă pe calea lui Dumnezeu. Ei nu s-au întors niciodată de la păcatele lor ca să creadă în Domnul Iisus Hristos ca mântuitor. Ei nu au învățat niciodată să-L pună pe Dumnezeu pe primul loc în viața lor. Dar tu îl vei urma pe Domnul Iisus și vei asculta de El sau vei merge pe calea ta proprie?
Nu știm cât a durat lucrul acesta, dar în final Bogdan și-a dat seama că nu mai poate să continue așa. Se săturase să trăiască astfel. S-a gândit la casa tatălui său și la slujitorii lui. Câți slujitori ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici, s-a gândit el. Apoi a luat o hotărâre foarte importantă. Mă voi ridica, voi merge la tatăl meu și îi voi spune: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău. Primește-mă ca pe unul din slujitorii tăi. Acum știa că păcătuise împotriva lui Dumnezeu, că ceea ce făcuse era greșit. Știa că nu merita să fie fiul tatălui său. Îi întorsese spatele tatălui său și mersese pe calea lui, dar s-a pocăit. Aceasta înseamnă că i-a părut rău într-adevăr pentru păcatele lui și s-a întors de la căile sale păcătoase. Nici tu nu meriți bunătatea lui Dumnezeu, fiindcă și tu ai păcătuit împotriva lui. Nu l-ai iubit și nu l-ai ascultat. Dar Dumnezeu a trimis pe Fiul Său, pe Domnul Iisus, în această lume, ca să te salveze de păcatele tale. Când Domnul Iisus a murit pe cruce, a luat păcatele tale asupra Lui. Dumnezeu spune: plata păcatului este moartea, despărțirea veșnică de Dumnezeu. Domnul Iisus a murit în locul tău. Apoi a înviat și s-a dus înapoi la cer, unde pregătește un loc pentru toți aceia cărora le pare rău pentru păcatele lor și cred în Domnul Iisus ca mântuitor al lor. Nu întoarce spatele lui Dumnezeu Tatăl, nu merge pe calea ta. Odată Iisus a spus unor oameni: nu vreți să veniți la mine ca să aveți viața. Vrei să te pocăiești de păcatele tale și să vii astăzi la El, crezând în El ca mântuitor? El te va ierta și va veni să trăiască viața Lui în tine. De îndată ce a luat această hotărâre, Bogdan s-a ridicat, a părăsit porcii și a început călătoria înapoi către casa tatălui său. Dar ce se va întâmpla când va ajunge? Ce va spune tatăl său? Va refuza să-l primească? Îl va izgoni și nu-l va mai primi niciodată? Nu știm cât timp a fost plecat Bogdan, dar în tot acest timp tatăl l-a iubit și a dorit foarte mult ca fiul lui să se întoarcă. Drumul înapoi din țara îndepărtată părea foarte lung și tot timpul Bogdan s-a întrebat ce va spune tatăl său. Dar pe când era încă departe, tatăl l-a văzut și a alergat să-l întâmpine. Iisus a spus că tatălui i s-a făcut milă de el. Aceasta înseamnă că i-a părut rău pentru el. Cât de fericit a fost când și-a văzut fiul! Când s-au întâlnit, tatăl l-a îmbrățișat și l-a sărutat. Apoi fiul a spus: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău. Și atât a avut timp să spună. Înainte să mai spună altceva, tatăl a chemat robii și le-a zis: aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea, puneți-i un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu a fost mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Apoi toți s-au așezat să sărbătorească întoarcerea lui Bogdan. Tatăl și-a iertat fiul și l-a primit din nou în familia lui. Iisus a spus că este bucurie în cer când un păcătos este mântuit sau salvat, când el sau ea se întoarce de la păcate și crede în Domnul Iisus ca mântuitor. El a spus că dacă venim la El, El nu ne va izgoni sub niciun motiv. Dumnezeu iubește păcătoșii și l-a trimis pe Fiul Său, Iisus Hristos, în această lume ca să ne salveze. De aceea, Iisus a murit pe cruce și și-a vărsat sângele. El a plătit ceea ce noi îi datoram lui Dumnezeu din cauza păcatelor noastre. Dumnezeu a spus că sufletul care păcătuiește, acela va muri. Iisus a murit în locul tău și al meu și apoi 3 zile mai târziu a înviat. Astăzi, El încă vrea ca tineri și copii și adulți să vină la El. El vrea să fii ca acel fiu mai tânăr, să-ți pară într-adevăr rău pentru păcatele tale.
Vei cunoaște atunci iertarea lui Dumnezeu și vei fi binevenit în familia Lui. Domnul Iisus își va trăi viața Lui în tine, astfel ca viața ta să fie plăcută înaintea lui Dumnezeu Tatăl. Poate te întrebi ce s-a întâmplat cu celălalt fiu mai mare, Florin. Ei bine, el a stat acasă și a lucrat la fermă. Într-o seară, când se întorcea de la câmp, a auzit muzică și sunet ca de petrecere. A chemat pe unul dintre slujitori și l-a întrebat: „Ce-i cu zgomotul acesta? Ce se întâmplă?” Slujitorul i-a răspuns: „Fratele tău a venit acasă. Tatăl tău a tăiat vițelul și l-a îngrășat și a dat o petrecere, deoarece este așa de bucuros că el s-a întors bine și sănătos. Toți sunt la petrecere.” Florin s-a mâniat foarte tare. N-a vrut să intre în casă și să se alăture celorlalți. Ceva îl nemulțumea. Cred că era gelos, nu-i așa? Sigur nu-l avea la inimă pe fratele său. Când slujitorul i-a spus tatălui ce s-a întâmplat, tatăl a ieșit afară și l-a rugat pe Florin să intre înăuntru. „Nu,” a spus Florin, „eu am lucrat pentru tine atâția ani și niciodată nu am fost neascultător. Întotdeauna am făcut ce mi-ai cerut să fac, dar mie niciodată nu mi-ai dat măcar un ied să mă înveselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău care ți-a risipit banii pe lucruri păcătoase, i-ai dat vițelul cel îngrășat și sărbătoriți.” Poate crezi că altcineva este mai apreciat decât tine, chiar dacă acea persoană face lucruri păcătoase. Poate simți că persoane ca acelea trebuie pedepsite sau că ceva rău trebuie să li se întâmple. Ești și tu ca fariseii? Ei se gândeau că Dumnezeu trebuie să pedepsească păcătoșii, nu să ierte și ei să trăiască liniștiți. Dar Dumnezeu nu este așa. Biblia ne spune că El este gata să ierte pe toți cei cărora le pare rău de păcatele lor. Oamenii nu înțeleg aceasta. Lor nu le place ca oamenii răi să fie iertați, dar ei cred că ei merită iertarea lui Dumnezeu, dar nu o merită. Niciunul dintre noi nu merităm să fie iertați și să mergem în cer când murim, ci toți ar trebui să fim despărțiți de Dumnezeu pentru totdeauna. Tatăl a încercat să-l facă pe Florin să se răzgândească. El i-a spus: „Fiule, tu ești totdeauna cu mine și tot ce am eu este al tău. Dar trebuia să sărbătorim și să fim bucuroși, fiindcă este ca și cum fratele tău era mort și acum este viu. Era pierdut și acum este găsit.” Florin avea dreptate. El a lucrat pentru tatăl său și a făcut tot ce a spus tatăl să facă, dar el nu a lucrat din dragoste pentru tatăl său. El era ca fariseii care nu-L iubeau cu adevărat pe Dumnezeu. Ei se gândeau că, întrucât respectau toate regulile și poruncile, Dumnezeu era mulțumit de ei. Nu înțelegeau că nu pot să fie plăcuți lui Dumnezeu prin ținerea poruncilor. Ei trebuiau să facă ceea ce a făcut Bogdan. Lui i-a părut rău pentru păcatele sale, a întors spatele vieții sale vechi și a venit la tatăl său să-i ceară iertare. Biblia numește aceasta pocăință. Când a făcut acest lucru, a fost iertat și primit de tatăl său. Și tu trebuie să faci aceasta, fiindcă niciunul dintre noi nu este destul de bun. Biblia spune: niciunul nu este neprihănit sau perfect, niciunul măcar. Iisus este singurul neprihănit, singurul care a trăit o viață perfectă și a fost plăcut lui Dumnezeu Tatăl. Când te întorci la Domnul Iisus și crezi în El ca să fii împăcat cu Dumnezeu, El te va ierta. Îți pare rău pentru lucrurile păcătoase pe care le-ai făcut, le-ai spus sau le-ai gândit? Vei renunța la păcatele tale și vei crede în Domnul Iisus ca Mântuitor și Domn? Vino la El acum și spune-i despre păcatele tale. Crede în El și cere iertare. Poți să faci aceasta chiar acum. El te va primi și va veni să locuiască în tine ca să poți să trăiești așa cum îi place Lui.